Salut băieți și bine v-am regăsit la o nouă colecție de pe anul 2025-2026. Astăzi tocmai ce a venit a doua comandă. În prim plan era un pic mai mare, doar că mi-am dat comanda cu un prieten și le-a luat. Hai să vedem. Avem aici cu pufuleți frumoși. Avem aici. Hai să luăm, uite așa. Deci, un pachet de Scream L. Din acelea care țipă, nu-i mare chestie, 5 bucăți care țipă, normal. Așa, avem aici un pachet de Volt 3 cu un foc tare de la Tripex. Au venit cu din aceasta să le dai foc direct de pe ea. Nu prea văd nimic din ce scrie, nici că se focusează. Așa, ce mai avem pe aici? O cutie de artificii de... Mamă, că toate. Deci un pachet de artificii de brad din acestea de 29 de centimetri, scrie aici sus. Fire Show. Așa, în continuare mai avem un pachet de titireze Dumum. Din acestea Dumum Rotate. De la Fire Show. 1,5 1,5 grame pe bucată, 6 bucăți, categoria iPhone-ul. Am luat pe acestea pentru distracții. Așa, avem aici un pachet de circoblițe, rachetuțe. Și hai să vă arăt și cum arată. Deci sunt mai multe culori. Uite, ăsta este așa spre movaliu. Ăsta e la fel, albastru, mai multe culori. Mamă, să împrăștea pe cea în cutie. Așa, le punem deoparte, le facem la final. Așa, în continuare avem aici un pachet de Show 120, 40 de bucăți în pachet, 0,5 grame pe bucată. An de fabricație 2023, categoria pe 1. Uitați aici 0,5 grame pe bucată. Așa. Apoi un pachet de Super Troll. Acestea sunt cam la fel, sunt același lucru, doar că diferit ambalajul. Tot an de fabricație 2023, 0,5 grame pe bucată, 40 de grame pe pachet, 40 de bucăți în pachet. Așa, și mai avem fix două produse. Avem aici Dumbo Mini, 30 de bucăți în pachet, parcă 0,8 pe bucată, 24 de grame pe pachet, 30 de bucăți în tot pachetul, an de fabricație 2024, categoria pe 1. Așa, și ultimul produs, un pachet de Wolf 1, 1 gram pe bucată, 20 de bucăți în pachet, an de fabricație 2023. Majoritatea 2023 din ce văd. Nimic special, mai multe legale, nimic wow. Le-am luat așa mai mult pentru distracție, pentru plezneală. Așa, și în final revenim cu un cadru cu toate. Am revenit aici cu un cadru cu toate, nimic special, scrimel, circoblițe, Volt 3, un foc, artificii de brad, Wolf-1, Dumbum, titireze, Show 120 și Super Troll. Nimic special, majoritatea legale anul trecut, dar frumoase pentru colecție.